Știi de ce luna este singură? Pentru că a avut și pe cineva odată în lumea spiritelor, unde fiecare spirit avea pe cineva, dar totuși pentru ei era un spirit rău, malefic, care pusese ochii pe lună și o dorea cu orice preț, așa că într-o zi spiritul cel rău se duse la iubitul lunei și îl întreabă ce crezi că și-ar dori luna cel mai mult. El răspunde zicând niște trandafiri roșii ca focul de pe pământ. Spiritul cel rău îi zice, păi de ce nu te duci să-i culegi câțiva? Că asta ar face-o foarte fericită, însă el neștiind că dacă va coborî, nu se va mai putea întoarce vreodată. Cu toate astea nu a stat prea mult pe gânduri și a coborât jos pe pământ, culegând un buchet de trandafiri roșii ca focul, dar din păcate nu a mai putut să se întoarcă înapoi. De atunci, în fiecare seară stă și urlă la lună, strigându-și iubirea pe care a avut-o și nu o va mai putea avea vreodată.